Bună ziua toată lumea, eu sunt Grit. Eu sunt Madalin. Și astăzi filmăm CS16 Pro Exe. Unde ești? Pe stai că acum mă bagă. Ieri am fost în excursie. Și ieri a fost în 18 și am fost în excursie. Eu mă bag la Cătu Forces. Și V-am făcut un live apropo în excursie. în live nu. Live o să-l facem cam când. Bă, Cristiane, ce nume ți-ai pus, mă? Stai mă, K-Y-T-T-A. K-Y-T-T-A? Da, litere mari. Intră, mă, intră la roșii, că eu sunt la roșii. Stai să joc o rundă aici. Nu mai repede încarcă-te. Cum vedeți, Te-ai băgat, mă, la Tero? este la Cătu Forces. Bagă-te, mă, la teroriști. Păi stai să joc o rundă aici. Că nu mă lasă să mă bag. Ți-am spus că la Cătu Forces eu mă bag. Dar lasă că o să mă duc eu la Dar lagul ăsta care l-am aici. Cum vedeți, am un pic de lag. Nu-i nimic. Să rezolvă treaba asta. Intră-mă odată la Tero. Cum o fost de mine rândă? Teroriști Forces. Intri sau nu? Gata. Gata, unde? Fii atent, eu mă îndrept spre o ușă mare. În spate de tot. Nu, ești la o ușă mare. Mă, eu urc niște scări acum. Deci cu cuțitul? Eu urc scări cu arma. Așteaptă-mă pe scări ca să urci un... Urc cu toate scările și o să dai de mine. Trag în jos, trag în jos. Nu mai consuma, mă, bronză. Bă, nu pot să joc. Nu, Cristiane, oprește nebun filmare. De ce, mă? Am lag, nu mă lasă să intru. Da, doamnelor, nu-l lasă pe Madalin să intre. Și aici o să încheiem filmarea. Nu uitați să dați un like. Un subscribe, un com, un sus. Pa, pa, pa. Bam, pa, pa, pa.